30 iunie 2023, an secetos spre legarea, umflerea bobului și chiar formarea spicului. Atenție la reglajele combinii. Pentru orz, turația cam de 1000-1050 la tobă. Toba în spate, strânsă la reglajul inițial. Cât e bobul pe înălțime. Iar fața nu la 16 cum scrie, la intrarea în tobă practic, ci la 26, chiar 30. Refaceți aceste reglaje. Bine, ca cei care îmi spuneți că lasă, domne, știu eu, să veniți să reglați odată cu mine combina, oricât de computerizat ar fi. Asta e reglată pe computer. Mama ei de computer. Bă, Elene, să dea turația mare la combină. Își strică rulmenții. Și i-am plătit cât a zis. Ia uite aici. Aristele astea nu trebuie să apară pe Sita Petersen, ci odată turația și reglarea grătarului este făcută de un profesionist. A reglat zeci de combine. Dădea însemnătură și eu plăteam pe timpul lui ceașcă dacă aveau pierderi. Vai de curul lor care n-ascultau de mine. Să nu mai zic firma și așa mai departe. Ia-că-tă păcai ce a avut, domnule. Uite, uite ariste în fundături. Și sunau senzorul la cai de zicea ce e aia. Și îmi spunea mie ca la un prost, nu, e defectul un senzor. Băi, nu mai am cuvinte. Aveți grijă că unii se dau prea deștepți. Și în timp ce ei sunt în Bahamas, le recoltează socrusul pământul. Alta. La fel. Aristele astea nu au ce căuta. Le distruge toba, turația tobei și strângerea din spate. Ia-că-tă. Spice netreierate. Mai spunem că nu ține Dumnezeu cu noi. Ne-a dat un cap așa de mare, puțin mai mare ca la o maimuță. Nu deschidem cartea, deschidem internetul. Și cine știe ce site nimerim. Cea mai frumoasă floare a soarelui, cea mai rentabilă din punct de vedere bănesc, investit în ea, cea semănată în minim til. Dacă avea o semănătoare aici de aia cu prelucrare pe rând, era super perfect. În rest mai sunt floarea soarelui destule, dar cu investiții foarte mari și nerentabile. La orz, făcut toate cele, m-am încheiat pe 3000 și o țâră. La orzul care nu m-am apropiat de el cu mai nimic, niciun fel de îngrășăminte azotoasă în primăvară, 3600 cu un singur tratament. Bine, după floarea soarelui, nu orz după orz ca aici. Dă-mi, Doamne, mintea mare, că de prostii sunt în stare. Sănătate și-o mai vorbi. Băi, oamenilor, cred că nu dau faliment. Doamne ferește, am multe belele.